la prețul ăsta mie mi se pare absolut, absolut ridicol de ieftin în comparație cu prețurile exagerate care sunt în România. Și aici vine întrebarea. Practic asta este o altă locuință. Ei, aici e cu bar și cu toate celelalte. Ai de mine. Aici, cum ar spune românul, este un man's cave. Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi mergem să vedem o casă ieftină în Ungaria, să vedem de ce casele în Ungaria sunt mai ieftine și de 10 ori mai ieftine decât în România. Mergem acum să vedem în orașul Mezokovacsháza, doar la câțiva kilometri de granița cu România, și vedem ce anume are o casă care costă 10.000 de euro sau poate chiar mai puțin de 10.000 de euro. Și încă de la început vreau să vă mulțumesc tuturor care ați apăsat butonul de like și butonul de subscribe, cei care ne sunteți alături la fiecare video. După ce am trecut granița, trecem acum prin orașul Bătania, pe care vi l-am arătat și cu alte ocazii. Noi aici avem casă și aici avem livada de cireș. Dar de data asta mergem într-un oraș la numai 12 km de Bătania, un oraș care arată cu totul și cu totul altfel. Mulți dintre voi mi-ați scris de ce sunt așa ieftine casele. Haideți să vă arăt de ce. Oriunde ne uităm în zonă, peste tot vedem doar câmpuri. Nu sunt fabrici aici. Și exact asta am căutat și noi, să fie o zonă fără fabrici. Ori pentru cei care au stat aici în zona asta de Ungaria, a fost vital să meargă la lucru și ei trebuie să facă 30-40 de kilometri naveta. Dar în schimb pentru noi, tot dezavantajul lor reprezintă un mare avantaj. Noi vrem să avem o zonă cu terenuri nepoluate. Și am intrat deja în oraș. Suntem într-o zonă foarte liniștită și aici vom vedea prima casă pe care astăzi vreau să o vizionăm. Hai să vedem cum arată. Și am ajuns la prima casă. Imediat am să vă arăt cum arată o casă care costă doar 20.000 de euro. Dar înainte de toate, îl avem aici pe prietenul meu, pe Gabi. Salutare, Gabi! Salutare! Hai, spune-ne, te rog, de ce sunt atât de ieftine casele în Ungaria? Vreau să vă spun că Gabi nu este intermediar, nu are agenție, este doar un român care ne ajută. Am să las numărul lui în descriere. Cei care aveți nevoie de ajutor și cei care m-ați întrebat despre case, Gabi, de ce sunt atât de ieftine casele aici? Din păcate, tinerii pleacă la școli în orașe mai mari. Și nu orașul este industrie. Nostru e cam de 6.200 de locuitori la ultimul recensământ și copiii care pleacă în orașe mai mari la școli, din păcate nu mai vin acasă și rămân numai bătrânii, casele rămân goale, de fapt. Am ajuns la casa, la prima casă, așa cum vă spuneam, astăzi vom vedea maxim două case pentru că ne grăbim că mai avem și alt ceva de făcut. Aici este numărul de telefon al proprietarului, iar aici ceea ce vroiam eu să vă arăt este faptul că este o casă cu etaj, are un castan absolut extraordinar în fața ei. Vreau să vă arăt strada. Hai să vedem cum arată strada. Cam așa arată strada pe care este instalată casa. Și e foarte curată, după cum se și vede. Și asta îmi place foarte mult aici în Ungaria, peste tot e curățenie exemplară. Nu vom intra astăzi în această casă, pot doar să vă spun că este o casă destul de nou construită, are etaj, după cum bine se vede, e nelocuită de ceva vreme. Și cam așa arată casa. Casa are aproape tot, aproape tot. Vom vedea acum o nouă casă și vă invit să o vedeți împreună cu mine. Este o casă care arată foarte bine și sunt și eu curios să vedem care e prețul, pentru că casa este într-o stare excelentă. Cam așa arată casa despre care vorbim. Așteptăm să vină proprietarul și să ne deschidă poarta. Hai să vedem, arată destul de bine. Are doi brazi la stradă. Gazonul este tuns excelent.
gardul, din punctul meu de vedere, ar trebui refăcut, dacă nu vopsit puțin, iar în rest arată destul de bine. E o casă pe colț, hai să vedem aici și să vedem cum arată. La colțul străzii este o pompă de apă, iar aici, la povești, la umbră, vi-o cu Gabi, cu prietenul meu, și cam asta este. Casa are o ieșire spre câmp, ceea ce e foarte bine pentru că nu te deranjează nimeni aici. Și intrăm în curte. Vreau să vă spun că această casă este la 11.500 de euro. Și cam asta găsești, de 11.500 de euro, o casă făcută foarte bine, din cărămidă. Uite, s-a pus un geam aici. Și ai condiții exact cum este la țară, foarte interesant. Și doar la 11.500 de euro mi se pare un preț foarte, foarte bun. Incredibil. Acoperișul e bun. Intrăm în casă. Într-adevăr, se vede că aici a fost ceva șantier. Avem pe jos gresie. Da? Mai avem aici materiale de construcții, cum s-a făcut renovarea sau cum se face renovarea. Și bineînțeles că aici suntem wireless, pentru că are internet, are tot ce trebuie. Aici avem o cameră. Mergem dincolo, ce mai este, încă o cameră. Hai să vedem. Casa arată foarte bine. Hai să auzim și pereții. Pereți foarte sănătoși. Are încălzire pe gaz și în Ungaria încălzirea este prin astfel de convectoare, după care facem trecerea în altă cameră, unde avem o lumină destul de slabă, pentru că roletele sunt lăsate, dar casa arată foarte, foarte bine. Hai să vedem și aici. Aici e ușa. Și trecem înapoi. Hai să mergem să vedem, pentru că e destul de mare casa asta. Aici avem, cred că o bucătărie ar fi, sau o cămară. O cămară, care e destul de mare, cu un geam care dă spre stradă. Și aici are intrarea în pod. Practic, ea poate fi chiar mansardată. Dacă cineva își dorește, ea poate fi mansardată. Și de aici ieșim mai departe, spre hol. Casa are și o baie. Haideți să vedem cum arată baia. Este renovare și aici la baie. Asta este ușa. Se intră spre baie. Aici unde tocmai au fost instalate toate țevile de scurgere, canalizare, inclusiv pentru WC-ul a fost instalat. Și aici există convectorul pentru încălzire. Și bineînțeles că aici a fost instalat un mic geam care dă spre curte. Gabi, ne-ai spus de casa asta care costă doar 11.500 de euro că are o particularitate. Care-i? Da. Are o particularitate fiindcă aici un proprietar în urmă îndopat, cu ceva vreme, da? Da, cu ani în urmă, a îndopat niște gâște. Avea 20.000 de gâște aici. Ai de viața mea. Și le îndopa aici, are un fel de grajd. Da, e un tort imaginea. Asta aici este grajdul despre care spunea Gabi. Da, și o să intrăm înăuntru să vedeți. Deci are toată instalația pentru crescut animale, iepuri, gâște, rațe, orice s-ar putea ține în ea. Să vedem și noi cum arată o zonă în care se îngrașă gâștele. Se îndoapă gâștele. De aici vine practic, sau venea, ficatul de gâscă, da? Da, da. Da, hai să intrăm să vedem. Am intrat aici în hală. Ai de viața mea, aici ai aparatul la care le punea mâncarea, bănuiesc. Da. Așa, și aici... Aici avea apă. Ai de viața mea.
Și aici începe distracția. Aici sunt și acum cuștile, astea sunt ventilatoarele pentru aer și astea sunt cuștile în care stăteau la îngrășat gâștele. Ce avem noi în față este aparatul de îndopat gâște, de care ne spunea Gabi mai devreme, și cam asta este. Hai să vedem ce e aici. Aici probabil că se punea mâncarea pentru ele. Se punea mâncarea. Și niște gâște grăsuțe se pregăteau. Se pregăteau să ajungă pe masa noastră. Casa asta are absolut toate utilitățile. Are gaz, are apă, are curent, are canalizare, are absolut toate utilitățile de care ai nevoie. Dar la prețul ăsta mie mi se pare absolut, absolut ridicol de ieftin în comparație cu prețurile exagerate care sunt în România. Și aici vine întrebarea, de ce sunt atât de scumpe casele din România? Nu înțeleg și n-am să înțeleg niciodată. Și acum ați văzut cam cum arată o casă aici în Ungaria. Suntem la Mezőkovacsháza, suntem la nici 30 de kilometri de granița cu România, într-o zonă foarte, foarte liniștită, în care nu te deranjează nimeni. Și am ieșit undeva în zona centrală. Suntem la doi pași, practic un minut și jumătate am făcut de la locul unde este casa și mergem acum să vedem o altă casă. Doar că am vrut să vedem exact cum arată și zona centrală a orașului. Și poliția. Magazine. Și primăria în dreapta, școala de toată rară. Zona este plină de parcuri. Aici în partea dreaptă imediat este primăria și foarte multe locuri, inclusiv parcare. Și aici în zona asta, vă spuneam eu că există multe magazine. În față vedem un Penny Market și lângă Penny imediat este și magazinul Lidl. Casa pe care o să o vedem în minutele care urmează costă 20.000 de euro. Practic este 6 milioane și jumătate de forinți. Asta ar veni aproximativ 20.000 de euro. Haideți să vedem cum arată o casă de 20.000 de euro și ce primim de banii ăștia. Suntem chiar pe strada centrală din Mezőkovacsháza și cam așa arată casa de care vă spuneam. Hai să intrăm și să vedem cum arată casa. E o casă cu etaj, la fel, nefolosită de ceva vreme. Și aici trebuie mici reparații. Gabi, bineînțeles că e aici cu proprietarii. Hai să vedem. Intrăm acum în prima încăpere. Hai să vedem. Așa. Deci cam așa arată. Casa, practic, e ca un magazin. Aici a și funcționat, cândva am înțeles, un magazin de materiale de pescuit și așa este. Hai să vedem dacă putem intra, bineînțeles, îmi spune doamna că putem. Și aici avem încă o cameră și multe materiale de pescuit, bineînțeles. Și aici avem o baie, o cămară. Așa, ups, era o pasăre care a trecut pe lângă noi în viteză. Și aici avem o centrală termică pe gaz și în spate tot terenul pe care îl vedem aparține casei. Se poate urca și în pod, pentru că deja a fost instalată ușa sau poate fi făcută una mai lată. Practic sus e neamenajat, din ceea ce am înțeles, și pe aici s-ar putea urca, dar lemnul este tot nou și arată destul de bine. Aici ar trebui făcut o scară. Am ieșit în curte și mergem acum spre pivniță. În pivniță se poate intra și din casă, tot așa este o coborâre destul de abruptă, care la
o eventualitate poate fi amenajată. Hai să vedem cum se țin camera să se vadă mai bine. Și da, îmi spune doamna că acolo în spate este terenul, dar noi acum intrăm în pivniță să vedem cum arată pivnița. Așa, ia să vedem. Practic asta este o altă locuință. Ei, aici e cu bar și cu toate celelalte. Ai de mine. Aici, cum ar spune românul, este un man's cave. Adică, vai ce bine arată. Aici se pare că a funcționat un bar la, în pivnița. Arată destul de bine. Are două intrări. Aici este sala în care probabil că s-a jucat biliard. Și dincolo este barul și toaletele, bineînțeles. Între timp am ieșit și în curte. Aici este curtea și în spate e grădina. Cum spuneam, și am văzut-o de acolo din casă, până în spate de tot, este grădina ce aparține casei. Și cam asta este cu casele de aici din Ungaria. Sper că ați văzut chestii interesante. Noi între timp mergem la Lidl, pentru că am venit în parcare la Lidl. Mergem să facem niște cumpărături și bineînțeles că vor sfârâi grătarele la noi astăzi, pentru că nu mai pot de foame. Sper că v-au plăcut casele și sper că ați văzut cum arată o casă și mai ales la ce prețuri se vând casele aici în estul Ungariei. Până data viitoare vă doresc toate cele bune și nu uitați, apăsați butonul de like și butonul de subscribe, cei care nu ați apăsat până la ora asta, și vă mulțumesc tuturor care faceți lucrul ăsta. Și de aici, din frumoasa Ungarie, vă doresc toate cele bune! Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I